Salutare! Eu sunt Robert de la Cel.ro, iar astăzi voi probabil știți deja din titlul la ce urmează eu să fac unboxing și review. Însă eu nu știu foarte multe, știu doar că este de la Xiaomi, știu că ar costa în jur de 2000 de lei, știu că e o stensilă pentru casă, dar în rest nu știu prea multe, așa că o să fiu la fel de surprins ca și voi atunci când voi deschide cutia. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Pe cutie nu avem foarte multe informații, avem mai întâi aici un desen care seamănă puțin cu R2-D2 dacă mă întrebați pe mine, avem aici numele Roborock și avem și pe lateral aici logo-ul Xiaomi. Dar haideți să deschidem cutia și să vedem cu ce ne surprinde. Mai întâi de toate o să avem un pad de plastic, nu știu exact la ce o să folosească, îl punem deoparte. Și aici avem instrucțiunile pe care o să le citesc și eu și nu o să le dau lui Cătălin mai întâi pentru că nu știu ce este, așa că vreau să fiu cât de cât documentat. Mai avem încă o cutie aici. Scoatem tot, haideți să vedem de fapt ce avem. Cred că da, este un aspirator robot automat de la Xiaomi care arată foarte bine, dar este și foarte greu în același timp. O să-l pun aici deoparte, mai vedem ce mai avem repede în cutie și vă facem o prezentare. Aici este docul de încărcare mai mult ca sigur. Și aici probabil un cablu de alimentare. Revin în câteva momente să fac curat aici pe birou și să-l asamblăm să vedem ce și cum. Ok, și acum trecem repede în revistă ce mai conținea cutia. Începem cu manualul de utilizare, care a fost destul de util și v-am zis că o să-l citesc și eu. Și avem așa. Avem informații despre produs, cum se instalează, mai avem și mentenanță zilnică, deci este foarte util și chiar vă recomand să-l citiți dacă vă luați acest aspirator. Punem deoparte. Aici mai avem un recipient de apă care va funcționa pe post de mop și avem două capete, să le zicem așa, aici, în cazul în care una se va strica sau pur și simplu va fi nefolosibilă. Și mai avem aici, din câte știu eu, ar trebui să mai avem filtre de apă. Yep, avem și 4 filtre de apă aici. Nu intru în detaliu, astea rămân de descoperit pentru voi. Ok, și acum să trecem mai departe. Să lăsăm cutia jos, astea le punem deoparte. Iar aici în cutie, după cum am presupus eu, da, avem cablu de alimentare și mai avem un filtru HEPA de rezervă. Asta înseamnă că mai avem încă unul aici. Aici cutia asta deoparte. Și acum să scoatem aspiratorul, pentru că totuși el este vedeta acestui videoclip. Haideți să vedem dacă putem să-l scoatem de aici fără să stricăm. Așa. Bă, e cam greu. Asta înseamnă că e bine făcut. Cam așa ar arăta stația de încărcare cu tot cu aspirator și suportul său. Tocul are o putere de încărcare de 20 de volți cu 1,8 amperi. Când vine vorba de baterie, Roborock are o baterie lithium de 5200 mAh cu o autonomie de 2 ore jumate și poate curăța un spațiu până la 200 de metri pătrați. Iar atunci când nu mai are baterie, se va bloca singur și când ajunge la 80% va ieși din nou și își va relua acțiunea. Aspiratorul vine cu îmbunătățiri față de varianta precedentă, având un senzor laser mai bun, o capacitate de stocare mai mare și filtrul HEPA putând fi spălat cu apă și vine totodată cu o ustensilă pentru a curăța perie. Acesta mai are și un senzor pentru a detecta covare sau carpete, acesta mărind puterea de absorbire în funcție de suprafața detectată. Dacă nu veți instala aplicația aspiratorului, are și 3 butoane pentru o utilizare mai simplă. Și cam așa ar arăta aplicația telefonului, având diferite opțiuni incluse, cum ar fi timer, să-l poți programa să pornească la o oră anume, curățare pe anumite zone, în cazul în care ai vărsat ceva și vrei doar o anumită zonă curățată, dar și modul manual, ceea ce face din Roborock o jucărie interesantă, dar și foarte utilă în același timp. Ne-am jucat și noi puțin cu Roborock și din ce am observat trece ușor peste fire, este destul de silențios, fiind ajutat de cauciucurile groase și de o suspensie bună. Iar în aplicație găsiți și videouri ajutătoare cum să utilizați și să curățați roboțelul. Având un senzor laser de 360 de grade, cu un senzor ce detectează denivelările, cu un senzor pentru margini și un senzor frontal unde este și bumperul, acesta va ști mereu unde este, unde a fost și unde trebuie să se ducă.
Și acum să tragem concluziile. Dacă sunteți ca mine un pic mai comozi și considerați că timpul vostru valorează mai mult decât 2000 de lei, atunci de ce nu? Îi pui timer, își va face treaba liniștit și mai ales dacă aveți animăluțe prin casă, va curăța părul și alte cele, fără ca tu să fii nevoit să faci curat în fiecare zi. Și da, este puțin scump, dar da, își va face și treaba în același timp. Și având în vedere tehnologia de care acesta beneficiază, nu este deloc o investiție rea. Nu sunt foarte multe alternative pe piață pentru genul ăsta de gadget, însă avem Philips Smart Pro Compact cu un preț mai accesibil și un design subțire. Și totodată mai avem Ecovacs D-Bat M82 cu o greutate mai mică și mai ușor de manevrat. Și acum, înainte să încheiem acest video, noi vrem să-i dăm un nume acestui roboțel, să nu mai zicem Roborock sau Xiaomi sau ceva de genul, așa că vă invităm să lăsați câte un comentariu și probabil cea mai bună idee o vom folosi. Și aici se încheie videoul nostru. Pentru mai multe informații, nu uitați să verificați descrierea, unde avem link-uri utile și prețul actualizat. Eu am fost Robert. Ciao!